Bună ziua frumoși mei scorpioni, bine ați venit dragii mei, astăzi vom face o etalare cu mesaje bonus pentru voi, etalare pe care o făceam pentru membrii acestui canal, dar am văzut că ies foarte încărcate acele etalări și am spus că trebuie neapărat să le vadă toată lumea, nu doar membrii. Și m-am hotărât să renunț să mai postez doar în acea secțiune. Secțiunea nu va dispărea, va rămâne acolo, acea secțiune de membri, doar pentru cei care, nu știu, vreți să fiți recunoscători într-un fel sau altul, rămânând abonați pe acea secțiune, chiar dacă nu vor mai fi alte filmări special pentru voi. Dacă vreți să contribuiți și să fiți recunoscători pentru munca pe care eu o fac, puteți să rămâneți în continuare abonați. Aceste etalări vor fi doar despre mesaje, nu și sfaturi sau clarificări, doar dacă vedem că e ceva care are nevoie de o clarificare, dar vom scoate doar mesaje bonus, da? Nu voi face această etalare în fiecare lună, doar dacă am timp, așadar, în acest moment, da, am ceva timp în plus, pentru că nu am vrut să, nu știu, să încep etalările din septembrie, mi se pare mult prea devreme și de-aia am hotărât să le fac pe acestea. Începem. Avem 3 seturi de oracol și un set de cărți de tarot care conține mesaje și vom scoate câte 3 cărți din fiecare set. Da? Începem cu acest minunat set de oracol și să vedem ce mesaje bonus mai are acest oracol pentru voi, toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Scorpion. Hai să vedem. Primul mesaj. Nu te îngrijora. Ce grijă ai tu, măi Scorpionule, ești? De ce ești preocupat? Încearcă să fii cât mai calm posibil, ne spune această carte, pentru că în curând, probabil, că vei vedea luminița de la capătul tunelului. Hai să vedem mai departe ce vrea să mai iasă. Responsabilitate. Poate că ar fi momentul să te responsabilizezi de anumite, nu știu, lucruri, fapte, evenimente spuse, da? Deci este vorba despre în loc să stai să-ți bați capul, să te preocupi, să te îngrijorezi, mai bine responsabilizează-te de lucrurile concrete pe care poate ar trebui să le faci în viața ta. Poate fi. Pierderea puterii. Unii dintre voi nu vă văd foarte bine, nu vă văd foarte siguri pe voi, vă văd mai repede vulnerabili. Vom vedea ce iese în toate cărțile ca să putem să tragem o concluzie. La toate etalările pe care le-am făcut până acum, mesajele au fost foarte centrate de la început. Aș spune că, indiferent dacă te simți vulnerabil în această perioadă, în perioada în care tu vezi video, nu are o limită de timp această etalare, da? În loc să, chiar dacă te simți vulnerabil, în loc să-ți bați capul cu aoleu, nu reușesc să văd luminița de la capătul tunelului, mai bine fă doar, responsabilizează-te doar pentru lucrurile sau de lucrurile concrete sau de faptele tale care pot duce la lucruri concrete. Da? Despre asta este vorba. La capătul cărților avem aici simțul ascuns. E ca și cum îți ascunzi emoții, îți ascunzi niște trăiri, niște tristeți, încerci să nu lași să se vadă, poate nimeni nu știe că tu de fapt nu ești ok. Poate sufletul plânge în tine, dar tu ascunzi. Faptul că ascunzi te poate face să te simți foarte vulnerabil din punct de vedere emoțional și să nu mai fii atât de puternic cum ești tu de obicei. Pierderea puterii poate fi asta, da. Dar eu aș spune să încerci să nu-ți mai bați capul.
Nu-ți mai bate capul nici măcar în a-ți ascunde sentimentele. Dacă ai nevoie să mai rămâi o perioadă așa trist sau îți mai plângi așa cumva de milă, fă-o, niciun fel de problemă. Dar nu o face ca și cum să mărești sau să maximizezi întunericul din viața ta. Nu, pentru că din ce în ce mai mult te îndepărtezi de acea lumină. Fă-o doar pentru momentul în care, dacă simt nevoia să plâng, mă pun și plâng. Nu stau să plâng 15 zile una după alta, ca să nu mai fiu în stare să văd luminița de la capătul tunelului sau să mai văd o rază de speranță în viața mea. Da? Responsabilizează-te de cât de mult vrei să plângi, îmi vine să zic. Pentru că din ce în ce mai mult tu produci pierderea acestei puteri personale pe care o ai prin atitudinea sau atenția ta către tristețe și nu către speranță, vine să spun. Este responsabilitatea ta să fii, să zicem așa, să ajungi la lumină, îmi vine să zic. Da, foarte interesante mesajele. Hai să vedem. Din acest minunat oracol care se numește, care, mă rog, conține mesaje de vindecare, nu neapărat vorbim despre vindecare fizică, da? Vorbim despre vindecare emoțională și psihologică. Are niște mesaje minunate. În aceste etalări la celelalte zodii au ieșit foarte multe mesaje care n-au ieșit niciodată și îl folosim acest oracol, nu e prima oară când îl vedem. Hai să vedem. Mesaje bonus pentru scorpioni. Alege să te vindeci. Uite aici turbulență, avem valuri foarte mari. Acest mesaj a ieșit și la balanță. Nu știu dacă aveți planete în zodia balanță sau dacă aveți de-a face cu o balanță. Vorbim despre acest mesaj de aici, spune așa. Este ziua, acum este ziua, momentul în care ar trebui să reflectezi asupra emoțiilor care te agită sau te perturbează într-un fel sau altul. Nu sunt sigură dacă la balanță aveți la fel perturbat. Nu știu dacă este corect exact în românește, îmi spuneți voi dacă e. Deci este ziua sau momentul pentru a reflecta asupra emoțiilor perturbante sau care te perturbează și să le transformi în ceva pozitiv. Vedem aici emoțiile care te perturbează, vedem aici că vei vedea luminița de la capătul tunelului, există speranță, doar că ține de tine, insist, da? Transformă acele emoții negative în ceva pozitiv. Identifică acea arie a vieții tale unde tu ești agitat și unde crezi că nu reușești să rezolvi problema care te agită și care îți cauzează furie sau suferință și întreabă-te de ce încă nu ești în pace cu acea problemă, de ce nu ești în liniște cu acea problemă. Concentrează-te pe cantitatea de putere pe care o pierzi în sentimente negative sau în gânduri negative. Da? Avem pierderea puterii aici. Atenție! Încep deja mesajele să se conecteze între ele și să ne arate exact ce vor de fapt să ne spună. Obiectivul tău este să-ți dai seama de ce alegi să fii supărat când ai putea să alegi să fii liniștit sau să te vindeci. Foarte interesant. Mai departe. Rămâi centrat. Ia uite aici. Avem un Shaolin care stă în poziție zen, da? De loto, care încearcă să mediteze. Rămâi centrat sau concentrat dacă vrei. Acest mesaj n-a ieșit până acum niciodată la nimeni și spune așa: concentrează-te sau centrează-te pe liniștea conștientă. Cu cât mai stresantă este ziua,
cu atât tu ar trebui să rămâi mai centrat și mai calm. Obiectivul tău este să înveți că poți să controlezi, că tu poți controla energia ta psihică. Aici este vorba despre acea responsabilitate conștientă, îmi vine să spun. Da. Descoperă-L pe Dumnezeu în toate lucrurile. Acum, pentru mine, nu știu, poate unii dintre voi, da, într-adevăr, sunteți religioși, poate sunteți așa cu dusul la biserică, nu știu, eu nu mă bag să dau sfaturi nimănui, eu respect fiecare cu credințele lui și așa mai departe. Pentru mine, Dumnezeul care este descris în Biblie sau, mă rog, în Biblie, în religie, vreau să spun, pardon, nu este imaginea mea de credință, da? Nu știu, poate alții aveți altă părere, dar aici este vorba despre, mesajul spune, descoperă-L pe Dumnezeu în toate lucrurile, dar nu este vorba despre a te concentra pe ce spune religia, de exemplu. Dumnezeu este peste tot. Dumnezeu este în tine, în mine, pentru că de-aia avem o viață în noi, da? De-aia suntem vii, vreau să zic. Dumnezeu există în toate lucrurile. Dumnezeu este energie. Așadar, acest mesaj spune așa: frânează-ți ritmul, pentru că aici există agitație la unii dintre voi. Frânează-ți ritmul și observă tot ce ai în jurul tău și pe toată lumea pe care o ai în jurul tău. Observă-i prin sticla, da? Că toți, fiecare dintre noi ne uităm așa prin niște ochelari mai colorați, mai puțin colorați și așa mai departe. Vedem viața și persoanele într-un mod diferit, da? Și ție ți se spune să vezi tot și pe toată lumea prin ochelarii, dacă vrei, gândului că totul este sacru și că totul se comunică cu tine într-un fel sau altul. Ești într-o continuă comunicare. Încearcă să vezi lucrurile așa. Cum? În momentul în care vei reuși să vezi așa, prin acești ochelari, viața și lumea din jurul tău, întreabă-te cum se schimbă atmosfera din jurul tău. Vei vedea cum se va schimba. Obiectivul tău este să înveți, să înveți practica spirituală de a-L vedea pe Dumnezeu în orice lucru sau în toate lucrurile. Foarte interesant acest mesaj. A ieșit și ăsta, nu mai știu dacă la Berbec sau la Taur, parcă. Fii receptiv la lumea spirituală. Foarte tare. Nici acest mesaj nu a ieșit, îl aveam la capătul cărților. Fii receptiv la lumea spirituală. Reflectă asupra acestei întrebări. Cum crezi tu sau cum aștepți tu să primești ghidare spirituală și răspunsuri la rugăciunile tale? În ce formă vrei? Palpabil, așa literal, să vină răspunsul nu, da, nu știu, poate. Printr-o viziune? Ești printre persoanele care așteaptă sau sunt în așteptare ca cineva să le audă rugăciunile? Pentru că ajutorul pe care îl vei primi ar putea să includă o plasă de siguranță. Wow, atenție, întrebare capcană pentru voi. Ești genul de persoană care așteaptă ca cineva să audă rugăciunile pentru că vrei ca acel răspuns să fie ca un ajutor primit, dar să includă o plasă de siguranță? Obiectivul tău este să-ți asumi nesiguranțele sau insecuritățile pe care le ai, spirituale, și să-ți asumi lipsa ta de credință.
și nu neapărat vorbim de credința dumnezeiască, cum am vorbit mai devreme, da? Credința spirituală, să crezi că există mult mai mult sau există ceva mai mare decât noi pe această planetă, să zicem, și ar trebui să intri în această perioadă, să începi să devii mai receptiv la această lume spirituală, pentru că mai ales dacă ceri sau dacă ai într-un fel sau altul ceri răspunsuri prin rugăciune, deschide-te la mai mult din punct de vedere spiritual, îmi vine să zic. Da, eu am întâlnit scorpioni aici, pe acest canal, da, clienții care sunt foarte spirituali. Da. Ok, hai să vedem îngerii iubirii, dragii mei, pe plan amoros, ce mesaje bonus mai avem pentru voi. Scorpioni, să vedem. O nouă iubire, pregătiți-vă. Da, pentru cei care aveți o relație, e posibil ca relația voastră să reînvie, dacă vreți. Da. Pentru cei singuri, avem conotația unei noi relații, unei noi persoane. Lasă-ți prietenii să te ajute. Cred că am mai ieșit la voi în alte dăți, mi-aduc aminte, pe plan amoros sau emoțional. Dacă aveți o problemă, nu știu, în căsnicia voastră, în ce plânge sufletul în tine aici, că tu ești decepționat, poate ești dezamăgit de partenerul de viață, poate alții dintre voi doar ce ați ieșit într-o relație și sunteți în suferință. Lăsați lumea din jurul vostru să vă ajute, să vă sprijine, să vă, nu știu, dar dați-vă voie și în același timp și să recuperați, dacă se poate și ai cu cine, bineînțeles, dacă ești într-o relație. Dacă ai un partener cu care poți reconstrui relația, fă-o. Dacă ești singur și acum în momentul ăsta ești trist și vai, nu știu, plângi după ce ai pierdut, da? Dă-ți voie, deschide-te către o nouă iubire. Aici avem figura sau mesajul că apare cineva nou în viața ta. Poate fi legat de cercul tău de prieteni, atenție. Lasă-ți prietenii să te ajute, ar putea să fie un prieten de-al tău care te place de mult timp și tu nimic. Lasă-ți fostul partener să plece din viața ta. Unii dintre voi sunteți încă aici, plângeți după fosta. Dă-i voie să iasă din mintea ta. Dă-ți voie să mai existe speranță de iubire în viața ta. Nu trăi în întuneric. Deschide-te. Centrează-te, responsabilizează-te, vindecă-te, alege să te vindeci, da? Deci aici este vorba despre asta. Acest mesaj vine cu a venit momentul, spune așa, a venit momentul să-ți purifici energia. Dragii mei, eu cred că aici vrea să ne spună că ți ajunge cât ai plâns. Da? Ți ajunge cât ai plâns. Ți-ai pierdut prea mult timp din energie, din putere, din speranță. Deci pentru tine viața a devenit una așa neagră în ultima perioadă. Tu știi cât timp ai de când ești acolo. Dar aici toate mesajele vin și îți spun alege să te vindeci. Centrează-te, fă tot ce stă în puterea ta să te responsabilizezi, să aduci din nou lumină în viața ta. Nu mai trăi în întuneric. Deschide-te către purificare, da? Și către lumea spirituală, să spunem așa.
Mie vine să spun că e un fel de mesaje, sunt un fel de mesaje de renovare a energiei pentru voi. Și aici, la capătul cărților, avem iubire sinceră. Este vorba despre unii dintre voi, mai ales pentru cei singuri, această nouă persoană care va intra în viața voastră este o persoană cu care puteți să aveți într-adevăr o relație sănătoasă, iubire sinceră. Va exista cumva acea persoană va fi persoana cu care voi să aveți o relație autentică, îmi vine să zic. Da. Iubirea vieții voastre, ca și cum. Hai să vedem încă 3 mesaje de aici. Ok. Nu le vom lăsa să cadă de data asta, le vom lua noi. Dar simt nevoia să mai amestec un pic. Mesaje bonus pentru scorpioni. Pentru cei care aveți o relație, atenție, pentru că aici lasă-ți fostul partener să plece din capul tău. Este vorba, nu vorbim aici despre faptul că, nu știu, alții v-ați înșelat sau ceva de genul. Aici mie îmi sună foarte mult în cap comparație. Dacă tu ești într-o relație acum, da? Probabil că tinzi să îl compari pe cel din prezent cu cel din trecutul tău, o altă relație pe care ai avut-o. Nu mai face lucrul ăsta, pentru că nu faci decât să te agiți și tu, să agiți și relația și să fie așa, cumva o situație în care relația voastră este doar îngrijorătoare sau tu le vezi pe toate negre, în loc să-ți dai seama, să te responsabilizezi de faptul că poate tu ești cel care, prin energia ta, pentru că suntem energie, ce faci este că îl compari tot timpul pe cel din prezent cu cel din trecut și nu e ce trebuie. Așadar, lasă-ți fostul partener să iasă din capul tău și centrează-te doar pe partenerul pe care îl ai în momentul de față și încercați să vindecați între voi, pentru că sunteți cumva făcuți unul pentru celălalt. Aici este vorba despre asta. Iubirea dintre voi este una sinceră. Încercați să reparați. Hai să vedem. Avem echilibrul, avem aici temperanța. Vine cu mesajele următoare: compromis, autocontrol și moderație. Tot ce mult strică, tot ce puțin strică. Trebuie să existe echilibru. Dacă tu ai foarte mult timp de când stai așa, vai de mine, plângi, nu-ți place nimic, te plângi, suferi, vezi totul negru, nu mai ai nicio speranță, e bine, aici vine speranța, da? Aici vine și spune, ok, ce-i mult strică. Moderație în ceea ce privește tristețea, moderație în ceea ce privește sleirea de puteri, de energie și așa mai departe. Ți-ai pierdut puterea suficientă, îți spune temperanța. E momentul să începi să te autocontrolezi, pentru că tu dai pe din afară de negativ. Compromite-te cu tine, responsabilizează-te. Deja mesajele încep să devină din ce în ce mai axate pe același, în același sens, toate, da? Reechilibrează-te. Este o carte de vindecare aici, este vorba tot de vindecare. Alege să te vindeci. Nu pot să spun altceva. În mâna ta stă să te autocontrolezi și să moderezi gândurile care sunt negative, pentru că văd la tine acest aspect. 2 de pământ avem. Din nou vorbim despre echilibru aici. 2 de monede. Echilibru, priorizare sau prioritate, pardon. Prioritate și caracter jucăuș. Acum, dragii mei, ca noi să încercăm să fim cât mai echilibrați sau să avem parte de o viață cât mai echilibrată, nu trebuie să existe, nu trebuie să lipsească, să zicem așa, nici
caracterul acesta jucăuș de copil, da? Dar nu trebuie să lipsească nici seriozitatea, pentru că moneda înseamnă seriozitate. Trebuie să știm să balansăm sau să știm să ne jucăm, dacă vrei, cu situațiile din viața noastră, să fim... pentru că, vezi, mă duc din nou în același punct. Suntem singurii responsabili de ceea ce trăim. Doiul de monede este o alegere, în afară de ceea ce ne spune aici. Priorizează sau nu priorizează, prioritizează? Nu știu, na, acum, care e prioritatea ta? Ai, Doamne, cu limba asta română care mi se încurcă. Care sunt prioritățile tale în această viață? E să stai așa, trist? Este să trăiești fără speranță? Este să trăiești fără putere? Scorpionul nu are cum să trăiască fără putere. Dar nu vorbim despre puterea aia, vezi, Doamne, eu sunt cel mai cel ca să urc eu ego-ul nu știu unde până la cer. Nu. Vorbim despre a fi o persoană responsabilă cu capul pe umeri din toate punctele de vedere. Nu să stau așa plângăcios, nu să stau să mă îmbolnăvesc, pentru că aici din ce în ce probabil te vei îmbolnăvi din ce în ce mai mult. Depinde de ce simți tu înăuntru tău, turbulențele astea care sunt, ce te perturbează atât de tare. Da? Deci tu alegi. Și aici e vorba despre asta. Care sunt prioritățile tale în această viață? Să plângi? Nu cred. Să suferi? Nu cred. Să fie echilibrat? Poate ar trebui să faci o prioritate din asta. Cântărește. 2 de monede, cântărește. Ce? Îți e bine așa cum ești? Nu cred. E doar... Responsabilitatea e doar a ta și doar în mâinile tale stă ca tu să schimbi situația. Nimeni nu poate schimba nimic pentru tine. 8 de monede. Deci aici vorbim despre realism. Acest 8 de monede vine cu următorul mesaj sau următoarele mesaje. Educație, înfocare, să fii concentrat și detalii. Concentrare sau centrare, uite la aici mesajul. Rămâi centrat sau concentrat, cum am zis mai devreme. Deci ți-ți lipsește focusarea. Mie vine să spun așa, că dacă tu ai stat foarte mult timp în această energie, că ai suferit sau că ți-ai plâns de milă, poate unii dintre voi v-ați îmbolnăvit de cine știe ce boală ați declanșat în voi. Și aici ți se spune foarte clar, există speranță, doar că tu trebuie să te responsabilizezi de această putere pe care ai pierdut-o din cauza că ai fost atât de mult timp ai ales să stai în suferință sau să suferi prea mult timp. 8-ul de monede este cartea celui care se educă, să facă eforturi în fiecare zi. Este cartea celui care învață în fiecare zi să rămână concentrat, pe detalii, să vadă cum să facă ca această monedă să iasă perfectă. Nu vorbim despre perfecțiune, este vorba despre perseverență. Este vorba despre un efort conștient pe care îl depunem în fiecare zi pentru a face lucruri bune pentru noi, ca noi, da, să muncim cu noi în fiecare zi ca să putem să ne facem bine, dragii mei, să ne echilibrăm, pentru că despre asta este vorba la voi, în a vă echilibra. 2 de monede și temperanță. Centrează-te. Nu te mai abate de la drum. Educă-te dacă e nevoie să te educi. Obligă-te dacă vrei. E vorba despre o disciplină care trebuie făcută în fiecare zi. Dar scopul trebuie să fie echilibrul. Nu mai bate în câmpii, da? Că vezi, Doamne, că nu pot, că
nu-mi iese, că nu mă interesează aici, muncă silnică, ca la ognă. Trebuie să faci cu tine. Nu pot să zic altceva, dragii mei, îmi pare rău. La unii dintre voi, da, n-are cum să fie pentru toată lumea, logic, încercați să fiți coerenți, dacă nu rezonează cu voi, nu are rost. Dar pentru cei care cu adevărat aveți nevoie să auziți aceste mesaje, iată-le că au venit toate și sunt toate centrate în același punct. Voi știți, faceți ce vreți cu aceste mesaje. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem data viitoare. Sau!